Salutare, dragi prieteni, numele meu este Adrian Gaulischi, prietenul vostru de pe canalul oficial X Motorsports. Azi avem un episod special din punctul meu de vedere. Este vorba despre o prezentare a unui Mercedes W126, o mașină legendară pentru mulți. A fost, din punctul multora de vedere, și cred că nu numai a pasionaților, ci și a celor mai puțin pasionați de mașini, etalonul luxului la Mercedes în perioada anilor 80. Astăzi suntem cu prietenul nostru Sinel. Salutare! Salut! Salut! El are un W126, un model foarte bine echipat din punctul meu de vedere, cu o climă, cu geamuri electrice, cu o cutie automată. Cele mai multe sunt cu cutie automată la acest model. Spun că este specială, puțin mai specială prin prisma motorizării, pentru faptul că este un 2.8, un motor de 2800 de cm3, 6 cilindri în linie, cu o injecție K-Jetronic. Puțin mai greuț de reglat pe la noi prin țară, dar cu puțin efort el a reușit să facă mașina să meargă și să arate în starea în care arată. El a și cumpărat-o într-o condiție foarte bună, mașina, nu, Sinel? Da. Spune-ne povestea, de unde a apărut mașina, de cum a pornit, cum ți-a venit ție ideea cu W126? Eu aveam un plan de mult să-mi cumpăr o mașină asta clasică și am mai căutat pe internet. M-am vrut inițial să-mi cumpăr o Cobra, apoi am optat pentru modelul ăsta mai măricel un pic și am tot căutat. Și până la urmă am găsit la noi în țară, era la un băiat la Slobozia mașina, adusă din Spania. Am vorbit cu el la telefon, am văzut-o și am luat-o.
Mașina trebuie să spunem că se afla într-un showroom în momentul în care a cumpărat-o. Da, băiatul o ținea în showroom acolo. Fiind posesor de mai multe mașini mai speciale, în general. Avea mai multe mașini, băiatul e tot la fel pasionat de mașini și de motoare în general. Asta este. Și am luat-o de la el de acolo și am încercat să o mențin cât de cât în starea care a fost. Adică nu am revopsit-o, e vopsea cu care am cumpărat-o. Da. Ce să zic, asta interior, chestii, ai făcut vreo intervenție? La interior n-am făcut nicio intervenție. Drept dovadă să și văd scaunele și la șoferi, la pasageri, au câte o crăpătură. Am văzut că arată într-o stare foarte bună. Au câte o crăpătură. Da, mică, am văzut. Nu se... Cam greu de reparat așa ceva. Nu prea... Da. Ai unde. Dar... Pe partea de sonorizare am văzut că ai încercat să urmărești cumva linia clasică a vremii. E CD player, da? Da, da. Ele la bază au venit cu casetă. Cu casetă, da. Așa erau timpurile atunci. Da. Și... Da. Foarte important la mașina asta, trebuie să știe toată lumea că mașina este full funcțională din toate punctele de vedere, inclusiv clima funcționează. Este bizonală, după cum prea bine puteți vedea, de aici se reglează către... Se vede, de fapt, nu știu dacă reușim să arătăm. Ai avut ceva probleme, ai întâmpinat ceva probleme cu acest 2.8? Nu? Nu, ca și motor n-am avut absolut nicio problemă. O mică scurgere de ulei pe la capacul la culbutor, la garnitură, dar am schimbat garnitura și ce mi-ai spus tu cu compresorul de compresorul de aceu, da, tot așa pierdea la partea de inferioară. După ce ai completat cu freon? Da, după am băgat freon, băgat freon și pe toamnă, înainte de iarnă, am văzut că umezeală și ulei. Da. Și pierdea pe acolo și a trebuit să dau compresorul jos, comandat garnituri, schimbat de către mine. Acțiunea în sine s-a întâmplat de completarea sau de încărcarea a instalației de freon s-a întâmplat la Cosmin, la prietenul nostru, trebuie să spunem, îl găsiți domnul Dr. Freon. Domnul Dr. Freon, sigur că da. Cei mai buni de la noi de pe aici, de prin zonă, e prietenul nostru, lumea trebuie să știe că ei fac cam de toate, comandă și compresoare, au și piese, au și de toate. Bun. Trebuie să spunem despre mașina asta că a venit din punct de vedere al caroseriei în 3 forme, referindu-ne la absolut toate detaliile sau vorbind despre toate detaliile. În primul rând trebuie să spunem că modelul pe care îl prezentăm noi astăzi este un SE, este un 280 SE. A venit și în varianta SL, respectiv cea lungă, cu 12 sau 14, nu mai știu câți centimetri aveam plus. Și a mai venit în varianta coupe, care se numește SEC. Din punct de vedere al motorizărilor, ele au venit cu 3000 diesel aspirat. Este? 3000 diesel aspirat. Prima generație, cum este prima asta? Generație, un 3000 diesel aspirat, apoi un 3000 diesel turbo diesel, un 3.5 turbo diesel, iar la motorizările benzină au fost 2.6, 2.8, la V8-uri în linie au fost 2.6, 2.8 și 3.000. Da, benzină, și restul au fost V8-uri. De la 3.8. Și a culminat cu 5,6, 5,5-5,6, depinde de unde a venit mașina. Dacă a venit pentru Arabia a fost 5,6. Cea mai top motorizare, 5,6 a fost. Da, s-a găsit pe SEL. Pe SEL. În mare parte. Au mai fost au fost și pe varianta SE, dacă nu mă înșel. Nu sunt 100% sigur, dacă au fost pe SEC au fost sigur. Da, pe SEC, da. Pe SEC au fost. Pe SEC 100% au fost. Că SEC-ul vine și cu altă suspensie, o mașină mai sportivă, fiind un coupe, mă rog. Pentru mulți iubitori ai mașinilor vremii și ai perioadei de după Revoluție, să spunem așa, era ca și Cobra de altfel, dar asta chiar era etalonul luxului. Era simbolul oamenilor care au reușit să se descurce mult mai bine după Revoluție încoace, nu? Noi suntem, din punctul meu de vedere, ca și români, suntem niște oportuniști. Ajung la noi niște mașini pe la vreo 200 și ceva de kilometri, 300-400 de kilometri, 400.000, pardon, de kilometri, pe niște bani puțini în care băgăm câteva mii de euro, poate în primul an, de când le cumpărăm. Asta e situația. Într-o zi o să fim și noi, poate. Să sperăm că o să se îndrepte treburile și la noi, că de ani de zile tot sperăm. De când tot sperăm și de când ne tot rugăm. Da.
La mașina asta, eu mi-aduc aminte că a fost și cu trapă, mașina asta. A fost și, sunt și cu variante cu trapă, au fost variante cu trapă și fără AC, variante cu trapă și geamuri electrice sau variante cu trapă și fără geamuri electrice, au fost fel de combinații. Da. Ca și la BMW la seria 738, e greu să găsești un E38 cu să le aibă pe toate, cu toate opțiunile într-o singură mașină. Da, am văzut foarte multe ciudățenii, oamenii în funcție de necesități asta, de exemplu, are încălzirea în scaune, care este o chestie... Nu foarte mulți o au. Exact. Tetierele pe spate, iar la fel, nu toate o au, a fost o opțiune. Cotiera pe care nu au toate. Da, cotiera e o chestie care se găsește pe mai multe dintre modele. Am văzut și fără cotieră, de asta. Sunt și fără cotieră, da. Au făcut fel de combinații, adică fiecare cumpărător atunci, la momentul respectiv, ce a vrut să-și pună pe mașina și a pus. Și a customizat-o în felul care acum a considerat că îi face trebuință. Generațiile de acum sunt pachet. Ăsta e pachetul cu tare și îți dă respectivele opțiuni. Atunci nu, frate. Nu mai e chiar o listă de opțiuni pe care ți le poți pune pe rând. Acum asta vreau, asta nu vreau, asta vreau, asta nu vreau. De 6 opțiuni. Acum sunt pachete și de multe ori poți să cere o mașină fără o anumită opțiune și nu poți să o iei fără acea opțiune, că ăla e pachetul. Și corect, așa e. Ne-am întâlnit cu situația asta cu câțiva prieteni care au vrut să cumpere. Pe timpul ăla, atunci ce vrea să punea pe mașină? Se lucra și mai luxos, lucrurile erau mai bine stabilite. Mai calitativ. Exact. Din punct de vedere al cutiei de viteze, trebuie să spunem că mașinile astea au venit cu cutii automate de 4 rapoarte și cutii manuale. Trebuie să spunem că e un 4G Tronic cutia. Este printre puținele cutii de la vremea respectivă în care exista și un modul de control electronic al cutiei. Pentru cei care nu știu. Sunt foarte mulți care sunt pasionați de model și cu siguranță știu. După cum am zis, ăsta e un 4 rapoarte automat. Au venit și 4 și 5 rapoarte manuale. După cum puteți vedea, tot ce se găsește în mașina asta este de cea mai bună calitate. Nu plastice scârțâicioase, nu lucruri care să joace, care să facă zgomote, deși e o mașină de 40 și ceva de ani. 38 de ani. 38 de ani, da. Da, 38. Mașina este din 82, ai zis asta, și s-a făcut din 79, până în 80, până în 92. 91 și 92 Africa de Sud. E cel mai longeviv S. Adică s-a produs perioada cea mai lungă. A fost S care s-a produs cel mai mult timp. După aceea s-a revenit la un alt model, respectiv următorul e supranumit Balenă. Da, 140. O să avem și unul într-unul dintre episoadele următoare, una foarte frumoasă, o să vă placă foarte mult, cu niște dotări absolut demențiale. Și pe selul ăsta știu că a fost și cu telefon pe spate, și cu electric, banchete, scaune. Au fost mașini care multe au fost și pentru ambasadă, produse. Au fost și alea blindate, selurile alea blindate, 6000. Tunate de diferiți tuneri la vremea respectivă. Foarte frumos erau făcute. Adică sunt poze pe internet, se pot găsi fel de poze ale acestui model. Efectiv zici că intri într-o mașină contemporană 100%. Da, dar luxoasă 100%. Tot așa se vede că sunt mașini vechi din generația veche, dar opțiuni și numai materialele și opțiunile cu care se făceau la vremea respectivă pentru o mașină din anii 80, pentru mine e ceva, nu știu, un vis. Având în vedere ce aveam noi români pe timpul ăla, că avem noi un prieten comun care are un Cadillac și plimbându-ne cu ea am văzut din 79 am văzut cam ce prezentam noi, cam ce plimbam noi pe străzi din 79, Dacia 1100 și Dacia 1300 și cam ce plimba lumea pe afară prin 79. Am fost noi un pic mai oropsiți așa. Asta e situația, n-avem ce să facem. Despre Sinel trebuie să spunem că este foarte pasionat de mașină, nu are de gând să o schimbe cu nimic niciodată. Nu cât o-i trăi eu. Da, asta zic, e chiar îndrăgostit de ea, nu e genul care să se plictisească de ea sau știu eu, o scoate aproape zilnic pe la plimbări, de câte ori are ocazia, de atâtea ori. A venit și la parada retromobil, mașina e înregistrată ca și retromobil.
Ce să zic, Sinel, mulțumim mult de tot. Mai am făcut niște plimbări astăzi cu mașina, urmează să mai facem niște plimbări. Mulțumim mult de tot că am avut ocazia să ne plimbăm cu mașina asta. Cu siguranță o să ne mai revedem pe la parade pe acolo. Sigur. Da, te-am pupat. O zi bună, numai bine, sănătate. Dragii mei, cam asta a fost emisiunea de astăzi despre acest superb W126. O mașină, după cum am zis, legendară. Dacă sunteți și voi în asentimentul nostru și vă place ceea ce facem noi pe canalul nostru de YouTube și cam ce mașini prezentăm de toate felurile și pentru toate generațiile, faceți și voi un click pe subscribe. Dacă aveți plăcerea să distribuiți și prietenilor voștri, sunteți invitații mei. Iar dacă chiar vă interesează ceea ce noi facem, faceți un click pe clopoțel la toate videourile și vă vor apărea notificări legate de postările noastre. Pentru voi a fost Adi Gaulischi, vă pup!